Da, bună ziua și bine ați venit, dragi spectatori și telespectatori. Deci astăzi o să trecem la partea a treia al serialului nostru, De ce mă iubește Dumnezeu? Și pentru cei care nu au văzut primele două seriale, deci o să punem introducția pentru ei. Deci întrebarea, când e vorba de Dumnezeu, toți avem întrebări, da? Dată fiind cultura noastră bazată pe comparație, una dintre cele mai personale întrebări pe care le avem este: de ce mă iubește Dumnezeu și chiar cum poate să mă iubească, da? Pe parcursul acestui meditații vom trece prin pasaje din Scriptură, fiecare în parte vorbind despre adevărul dragostei necondiționate a lui Dumnezeu pentru tine. Deci, astăzi o să trecem, cum am spus, la episodul 3 și astăzi o să vorbim de Jeremia 29 cu versetele 11 și până la 13. Și înainte să trecem să ne aplicăm această metodă frumoasă care este să, totuși, în fiecare verset, dacă doriți, puteți să opriți videoul, să vă gândiți, să meditați și puteți să scoateți Bibliile voastre, să vă uitați la referențe. Și este foarte, foarte bine, înainte ca să ne aprofunzim în aceste scrieri, totdeauna trebuie să ne punem întrebarea înainte de citire, să spunem, de fapt, de ce? De ce mă iubește Dumnezeu, da? Trebuie să știm de ce mă iubește Dumnezeu și să punem și mai multe întrebări. Care a fost intenția lui în aceste scrieri? Care este intenția lui Dumnezeu? Ce l-a mișcat pe Dumnezeu să vorbească așa sau să facă așa? Ce simt eu în această situație și simt eu dragostea lui Dumnezeu? Deci trebuie văzut un pic mai profundă situația. Deci, cum am spus, haideți să citim Ieremia 29, 11 cu 13. Și cred că este textul cel mai cunoscut și cel mai puternic care putem să o dăm pentru cineva, să o încurajăm. Deci haideți să citim, deci versetul 11 până la 13 zice: căci eu cunosc planurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul, planuri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o speranță. Mă veți chema și veți veni să vă rugați mie, iar eu vă voi asculta. Mă veți căuta și mă veți găsi. Mă veți căuta din toată inima. Deci dacă mă veți căuta din toată inima. Deci este aici foarte, foarte frumos. Deci ca să spunem așa, de ce mă iubește Dumnezeu pe mine, putem să spunem pentru că El are planuri cu privire la noi. Deci El nu ne-a făcut fără să fim ca și malul mării care să ne treagă în dreapta și în stânga. Deci El are planuri pentru noi. Și aici mai încolo spune planuri de pace și nu de nenorocire. Da? Ca să vă dau un viitor și o speranță. Deci El are planuri pentru noi, un viitor, o speranță. Și spune în versetul 12: mă veți chema și veți veni să vă rugați mie. Și ce spune Domnul și Dumnezeu le spune: iar eu vă voi asculta. În 13: mă veți căuta și mă veți găsi. Condiția este dacă mă veți căuta din toată inima. Deci este foarte, foarte frumos acest text și cred că este acel text care putem să dăruim fraților, surorilor și părinților și toată familia noastră, care putem de câteodată să le citim, să le trimitem aceste scrieri. Da, deci haideți să mergem la textul al doilea. Deci, de ce mă iubește Dumnezeul pe mine? Aici vom citi Ieremia 31 cu versetul 3. Zice: Domnul i s-a arătat de departe și zice: te iubesc cu o iubire veșnică, de aceea îmi păstrez îndurarea față de tine. Deci ce frumos este aceasta aici. Domnul și Dumnezeu zice direct: te iubesc cu o iubire veșnică. Ce frumos este. Cum simțiți voi când citiți aceasta? Și spune că de aceea îmi păstrez îndurarea față de tine, pentru că te iubesc cu o iubire veșnică. Foarte, foarte frumos a medita.
Haideți să trecem la versetul 3, la textul 3. Deci în Sefania 3:17 spune: Domnul Dumnezeul tău este în mijlocul tău. Un viteaz care poate izbăvi. El va tresălta de bucurie pentru tine, te va liniști cu dragostea lui și se va bucura pentru tine cu un strigă de bucurie. Deci ce frumos este ca să ne răspundă pentru întrebarea de ce mă iubește Dumnezeu pentru mine. Pentru că spune foarte clar că este în mijlocul tău. Este un viteaz care poate izbăvi. El va tresălta de bucurie pentru tine. Te va liniști cu dragostea lui. Deci ce frumos. Și se va bucura pentru tine cu un strigă de bucurie. Vai, dar ce frumos este textul acesta. Îmi place foarte, foarte mult. Putem să-i citim familiei noastre, da? Foarte, foarte frumos. Deci, să mergem mai departe. Deci, să vedem acum Matei 10:29 și cu 31. Deci zice: nu se vând oare două vrăbi pe un asarion? Și totuși nici măcar una dintre ele nu va cădea la pământ fără a voia Tatălui nostru. Vouă însă și firele de păr din cap toate vă sunt numărate. Deci nu vă temeți, voi sunteți mai prețioși decât multe vrăbi. Aici doar vreau să atrag atenția la traducerea. Poate că nu-mi place mie această traducere așa de mult, pentru că aici este noua traducere românească. Sunt foarte multe traduceri care, în mare parte, nu știam că această nouă traducere românească spune că niciunul nu cădea la pământ fără voia Tatălui nostru, dar multe traduceri spune, deci aici unde scrie, nu se vând oare două vrăbi pe un asarion și totuși nici măcar una dintre ele nu va cădea la pământ fără cunoașterea Tatălui nostru, deci fără ca să-L cunoască, fără ca să știe. Și în această comparație este scrisă și vouă însă firele din cap, deci cunoaște, deci de aici vine cunoștința, nu de voia. Deci asta este o traducție, o luăm așa cum este, dar știți că alte traduceri sunt un pic mai altfel, deci îmi plac mai mult traducerile unde spune că fără cunoștința, pentru că cunoștința vine în legătură și cu părul capului, că cunoaște, știe, deci știe câte fire de păr din cap aveți. Toate sunt numărate, deci este cunoștința, vedeți, că este în harmonie cu scrisul dinainte. Și spune, deci nu vă temeți, voi sunteți mai prețioși decât multe vrăbi. Deci de ce ne iubește Dumnezeu pe mine? Aici știm că, deci El dacă cunoaște sau are voia Lui ca vrăbile să cadă pe pământ, deci El cunoaște firele, El știe și firele, cunoaște câte fire de cap noi avem. Toate sunt numărate. Deci tot așa firele din cap nu cad fără să nu cunoască. Deci zice, nu vă temeți, voi sunteți mai prețioși ca multe vrăbi. Deci dacă știe în orice situație când o vrabie cade cu fișul lui, deci știi și că ce se întâmplă cu noi. Deci nu trebuie să ne temem, trebuie să fim curajoși. Și asta este și o pildă unde Dumnezeu are o dragoste imensă pentru noi, care ne iubește din tot sufletul lui. Da, și haideți să trecem la ultimul text pe care o să-l citim aici. Este Luca de 11 până la 32. Este un pic mai lungă, dar haideți să-l citim. El mai a zis, un om avea doi fii. Cel mai tânăr dintre ei i-a zis tatălui, tată, dă-mi parte de avere care mi se cuvine. Și tatăl a împărțit între ei avuția. După multe zile, fiul cel tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară îndreptată, iar acolo și-a risipit averea trăind într-un mod destrăbălat. După ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea, iar el a început să ducă lipsă. S-a dus și s-a alipit de unul dintre cetățenii acelei țări, iar acesta l-a trimis pe câmpurile lui ca să-i pască porcii. El tângea să se sature și roșcovele și pe care le-au mâncau porcii nu îi se dădea nimeni. Atunci a venit în fire și a zis, câți angajați ai tatălui meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici.
Mă voi ridica și mă voi duce la tatăl meu și îi voi spune: Tată, am păcătuit împotriva cerului și înaintea ta și nu mai sunt vrednic să fiu numit fiul tău. Fă-mă ca pe unul dintre angajații tăi. Și s-a ridicat și s-a dus la tatălui. În timp ce el era încă departe, tatăl său l-a văzut și l-a făcut milă de el. A alergat la el, l-a îmbrățișat și sărutat mult. Fiul i-a zis: Tată, am păcătuit împotriva cerului și înaintea ta și nu mai sunt vrednic să fiu numit fiul tău. Dar tatăl le-a zis sclavilor săi: aduceți repede cea mai bună robă, îmbrăcați-l cu ea, puneți-l un inel în deget și sandale în picioare, aduceți apoi vitelul cel îngrășat și tăiați-l. Să mâncăm și să ne înveselim, pentru că acest fiu al meu era mort și trăiește iarăși, era pierdut și a fost găsit. Și a început să se înveselească. Fiul lui cel mai în vârstă era la câmp. Când a venit și s-a apropiat de casă, a auzit muzică și dansuri. Și l-a chemat pe unul dintre slujitori ca să-l întrebe de ce se întâmplă. Acesta i-a răspuns: a venit fratele tău, iar tatăl tău a tăiat vițeul cel îngrășat pentru că l-a primit înapoi sănătos. Atunci el s-a dus mâniat și n-a vrut să intre. Tatălui a ieșit afară și l-a rugat să intre, însă el, răspunzând, i-a zis tatălui său: iată, eu îți slujesc de atâția ani și niciodată nu ți-am încălcat porunca și mie nu mi-ai dat niciodată nici măcar un ied ca să mă înveselesc cu prietenii mei. Dar când a venit acest fiu al tău, care ți-a mâncat averea cu prostituatele, tu i-ai tăiat vițelul cel îngrășat. Tatăl i-a zis: copile, tu întotdeauna ești cu mine și tot ce este al meu este și al tău. Dar trebuie să ne înveselim și să ne bucurăm pentru acest frate al tău. Era mort și acum trăiește, era pierdut și a fost găsit. Deci ce frumos este acest text. Bineînțeles că nu este în concepția multor religii. Religiile nu totdeauna vorbesc despre această istorie. Și este foarte, foarte, foarte frumos de citit și văzut cum Dumnezeu gândește. Da? Deci asta este gândurile lui Dumnezeu, nu este gândurile oamenilor. Da? Că oamenii sunt așa. Dacă ei văd că nu asculți de ei, deci imediat te aruncă afară și te batjocură și nu te zice: păi du-te acolo la nevestele tale cu care ai stat. Dar Domnul și Dumnezeul nostru nu gândește la fel. Dar chiar dacă acest fiu a făcut prostie, a fost cu prostituatele, a venit înapoi și a dat seama că în ce situație a fost și totuși tatăl lui l-a luat ca și pe fiul lui înapoi și l-a pregătit și a fost fericit de el. Deci este foarte, foarte frumos aici, în acest exemplu, să comparăm și această istorie cu gândirea lui Dumnezeu. Care este gândirea lui Dumnezeu? Că chiar dacă noi suntem, ca și ieri când am citit, că nu după greșelile noastre El ne judecă și nu după problemele noastre și nu după greșelile pe care le-am făcut. Deci El gândește totuși altfel și altfel pentru noi și este foarte, foarte frumos să văzut că îndurarea Lui, care este foarte, foarte mare pentru noi, este o adevărată dragoste. Deci sper că v-a plăcut și totuși vă zic că puteți să citiți tot capitolul și toată cartea de Luca și toată Biblia, bineînțeles, pentru că sunt foarte, foarte multe exemple și foarte, foarte frumoase și vedem că nu este nimic cu o gândire umană normală, pentru că noi oamenii nu gândim așa ca și Dumnezeu. Deci vă mulțumesc foarte frumos vizitarea și ne vedem la data următoare. La revedere!